Într-o lume plină de posibilități nutriționale, aflăm în acest episod despre un alt element important pentru sănătatea noastră, și anume vitamina E, vitamină care aduce o mulțime de beneficii remarcabile. Există 8 forme de vitamina E, iar în episodul de astăzi vom afla care este forma cea mai benefică și cu cele mai puține efecte adverse. Astfel, în episodul de astăzi voi vorbi despre căutarea înțeleaptă a celei mai potrivite forme de vitamina E pentru sănătate și frumusețe, atât ca și supliment care se poate cumpăra, dar mai ales despre alimente bogate în vitamina E pe care le putem integra în dieta noastră zilnică. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, vă invit să vă abonați pentru a primi postări noi în viitor. Vitamina E aduce o mulțime de beneficii organismului, iar acestea includ vindecarea mai rapidă a fracturilor prin stimularea formării osoase, protecția celulelor nervoase de stresul oxidativ și are un efect antiinflamator, lucru care poate preveni boli neurodegenerative. Există studii care arată că vitamina E ajută la inhibarea creșterii și a răspândirii celulelor canceroase prin introducerea apoptozei și blocarea angiogenezei. De asemenea, vitamina E ajută la încetinirea progresiei bolilor cronice precum diabetul, Parkinson, Alzheimer și cancer și previne formarea plăcilor de arterom în artere. Această vitamină reduce de asemenea riscul de infarct miocardic prin scăderea agregării plachetare și a coagulării sângelui, fiind benefică pentru cei care suferă de hipertensiune arterială și inflamație cronică prin modularea răspunsului inflamator și reducerea producției de citochină proinflamatoare, cum ar fi TNF-alfa, IL-6 și interleuchina 1. De asemenea, previne complicațiile diabetului precum neuropatia și nefropatia. Aceasta îmbunătățește funcția imunitară și previne infecțiile bacteriene, virale și fungice. De asemenea, atenuează simptomele bolilor autoimune precum artrită reumatoidă, lupus și scleroză multiplă. Protejează celulele nervoase de degenerare și îmbunătățește funcțiile cognitive, memoria și învățarea. De asemenea, ajută la reducerea riscului de boli cardiovasculare și scăderea nivelului de colesterol prin împiedicarea oxidării colesterolului LDL și creșterea nivelului de colesterol HDL. Totodată, protejează membrana celulară exterioară de stresul oxidativ și aduce beneficii celor care suferă de boala ficatului gras non-alcoolic. Se pare că vitamina E ajută și la fertilitate, iar pe mine, dacă dați un like sau dacă vă abonați la acest canal, mă ajută motivațional să continui să postez săptămânal videouri noi și utile pentru sănătatea dumneavoastră. Acum că am menționat toate aceste beneficii remarcabile aduse de această vitamină, veți vedea imediat că nu toate formele de vitamina E aduc aceste beneficii, ci din contră, sunt unele forme de vitamina E care, pe lângă faptul că nu aduc aceste beneficii, chiar pot cauza daune serioase în organism. Mare atenție! Vitamina E poate fi găsită sub formă de tocoferol și tocotrienol, ambele având 4 subdiviziuni, respectiv alfa, beta, gamma și delta. Însă, tocotrienol a fost descoperit mult mai recent și beneficiile aduse de vitamina E pe care le-am menționat sunt asociate cu tocotrienolul. Mare atenție! Să nu confundăm vitamina E tocotrienol cu tocoferol. Tocoferolul fiind o formă controversată a vitaminei E, în dreptul căreia specialiștii au găsit o mulțime de probleme. Cu toate că tocoferol este forma de vitamina E cea mai utilizată în organism, se pare că această variantă e cea care aduce cele mai multe efecte adverse atunci când o luăm ca suplimente de tocoferol sintetic. Studiile pe care am să le postez în descrierea acestui video au demonstrat că suplimentarea cu vitamina E tocoferol nu a ajutat pacienții cu probleme cardiace, așa cum companiile producătoare promovau pe cutiile de vitamina E tocoferol, iar suplimentarea cu această formă de vitamina E nu numai că nu a redus riscul de cancer de prostată așa cum scria pe cutii, ci din contră a crescut riscul acestuia cu 1,6% și rata mortalității la cei care au luat suplimente cu doze mari zilnice de vitamina E tocoferol. Se pare că aceste efecte adverse apar doar la aceste 4 forme de vitamina E tocoferol, și anume alfa, beta, gamma și delta tocoferol, și nu apar la formele de vitamina E tocotrienol, care, pe lângă beneficiile pe care le-am menționat la început, s-a dovedit a avea un efect antioxidant net superior formei vechi de tocoferol. Așadar, cei care folosiți suplimente de vitamina E în prezent,
sau care planificați să folosiți în viitor, aruncați o privire în partea din spate a cutiei de vitamina E și citiți lista cu conținutul. Și dacă este tocoferol, probabil cel mai înțelept ar fi să nu vă suplimentați cu acesta. Vitamina E tocotrienol oferă beneficii net superioare tocoferolului fără să aibă bagajul de efecte adverse aduse de tocoferol. Spre exemplu, dacă formele de vitamina E ce conțin tocoferol prezentau risc de creștere a colesterolului, forma de vitamina E tocotrienol, dimpotrivă, s-a dovedit că are proprietăți de reducere a colesterolului și ajută la reducerea grăsimii de pe ficat. Acesta mai îmbunătățește sănătatea părului și a pielii și are proprietăți antiproliferative împotriva cancerului și aduce beneficii sistemului cardiovascular, așa cum o fac formele naturale de vitamina E. Cineva mi-a trimis recent un video cu un doctor destul de popular în mediul online care vorbea despre efectele adverse aduse de vitamina E și se referea la tocoferol. Acesta admitea beneficiile superioare ale tocotrienolului, dar spunea că nu sunt studii suficiente medicale, însă cartea Tocotrienols, Vitamin E Beyond Tocopherols prezintă sursele, chimia, mecanismele de acțiune și efectele benefice ale tocotrienolilor asupra sănătății, în special în prevenirea și tratarea cancerului, a bolilor de inimă, a diabetului și al altor afecțiuni cronice. Cartea conține 23 de capitole scrise de experți în domeniu care oferă perspectiva cuprinzătoare și echilibrată asupra acestui subiect de actualitate. Concluzia cărții este că tocotrienolii reprezintă o nouă metodă de suplimentare superioară cu vitamina E, formă ce are un potențial terapeutic semnificativ pentru o gamă largă de boli. Pentru că îmi place să citesc studii medicale și analize meta, această carte conține mai multe studii științifice și analize despre această formă de vitamina E, care este mai puțin cunoscută decât tocoferolii. Cartea include un capitol întreg despre efectele antiproliferative și apoptotice ale acestei vitamine E asupra celulelor epiteliale mamare normale și neoplazice, bazat pe o meta-analiză a 12 studii clinice. De asemenea, prezintă un capitol despre tocotrienolii și bolile cardiometabolice, care se bazează pe o revizuire sistematică a 18 studii randomizate controlate. Chiar recomand această carte medicilor și celor care sunt pasionați de cercetare. Nu vând această carte, nu fac comision, n-am fost plătit să-i fac reclamă, însă mi se pare că aceasta este o resursă valoroasă pentru cei interesați de cercetarea vitaminei E dincolo de tocoferolii tradiționali, care vin la pachet cu o mulțime de efecte adverse. În concluzie, dacă în urma analizelor aș constata că am un nivel scăzut de vitamina E, aș suplimenta temporar cu vitamina E strict de tip tocotrienol și nici de cum tocoferol. Însă dacă nu am carențe alarmante de vitamina E, prefer să nu folosesc suplimente farmaceutice, ci voi folosi alimente bogate în vitamina E, precum ulei de germen de grâu, care are cel mai mare conținut natural de vitamina E, semințe de floarea soarelui, care ar fi pe locul 2, migdale, alune de pădure, alune americane, peanuts, carne de păstrăv, spanac, suc de roșii, mango, avocado, brocoli, germen de grâu și semințe de pin. Cu acestea fiind spuse, dragilor, vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să dați un like, să subscribe la canal dacă nu v-ați abonat încă și să distribuiți acest video și la alte persoane pentru a preveni împreună suplimentarea cu forme periculoase de vitamina E. Dumnezeu să vă țină sănătoși. Vă salut, pe curând!